sabato a rifarsi le bine mangasilla un nou doctor ceva mai diferit. Suntem din nou în deciuță pentru că am vrut să fac un videoclip ceva mai diferit astăzi. În primul rând vreau să mă mulțumesc tuturor pentru susținerea la videoclipul trecut. Am văzut că v-a plăcut enorm, enorm, enorm. Vreau să le reamintesc celor care nu s-au abonat la canal, puteți să o faceți pentru a nu pierde următoarele videoclipuri. Apăsați pe clopoțel ca să primiți toate notificările, dați-vă rog frumos un share pe Facebook la prietenii voștri pentru că mă ajută destul de mult. Nu uitați să mă urmăriți pe Facebook, Ian Gasca, și pe Instagram la fel. Dați un follow pe Instagram la Ian Gasca și astăzi, înainte să încep, v-aș ruga foarte mult să apăsați butonul de like, să vă și o susținere în continuare la canalul meu de YouTube. Și hai să vă povestesc ce mi s-a întâmplat mie ieri. Eram cu bicicleta prin aici în curte la mine. Am luat popa. Este pe foaia asta și patinează aici. Camera. Eram în curte aici la mine și am luat cățel, să zic așa, din greșeală, fără să vreau și cu roata, deci am mers sub roata la mine și n-am mai apucat să frânez. Dar am reușit să-l scap, să-l salvez pe cățel, deci nu a fost foarte, foarte grav, să zic așa, ceea ce s-a întâmplat ieri. Da. Ăsta e ultimul videoclip din municipiul Cahul. Voi probabil o să-l vedeți mâine dimineață pe YouTube. Și ce să vă mai zic? E foarte cald afară. E cald afară. E frumos. Poi mâine mergem la Bau, ce să zic așa, și o să începem sezonul de acolo, să zic așa. Da. Cam asta, dragilor. Eu am fost Reverend Gisca, vă mulțumesc pentru vizionare. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Vă mulțumesc tuturor pentru încă o dată pentru susținere și v-am pupat cu respect. Ne vedem la viitoare. Pa.